interceptează același Argumedo. O să-l vedem acum pe Robert Ayanga în poziție centrare, să vedem că va apuca să centreze și întoarce un adversar. Acum are poziție centrare, este acolo și Argumedo, însă nu învăluie din nou Ayanga în careu. Penalti! Penalti pentru formația, foarte frumos execută Chaz McCarthy pentru, din nou, un jucător care mie personal mi-a plăcut foarte mult, Robert Ayanga. Remarcați, acum greșește drăguț același Robert Ayanga, vă reamintesc că el a făcut. Iată-l acum pe Alexandru, din nou Ayanga și faul, da, clar, faul către Robert Ayanga, din nou Argumedo, un 2 cu Ayanga, acesta păstrează posesia balonului și îl lansează pe McCarthy, să-l vedem pe McCarthy, poate exista, deci, Georgescu Andrei, iar acum gol, gol. Foarte frumos acest gol. A profitat acolo la maxim Robert Ayanga și iată că după ce a scos primul penalti din care s-a deschis scorul, acum reușește și să înscrie. Au profitat jucătorii